Câteodată mă surprind și eu cu prostia mea. Am zis că episodul ăsta să-l încep diferit, să nu mai fac intro de acasă, să-l încep direct de la sală. Așa că m-am trezit de dimineață ca să ajung la ora 8 când se deschide sala, ca să nu deranjez lumea pe acolo, că e mai liberă fix la început. Am plecat de acasă, la 8 eram în fața sălii. După aia am realizat că astăzi este duminică. Sala se deschide la ora 10. Nu știu cum am reușit să încurc zilele, adică cred că îmi dau seama, eu nu eram obișnuit niciodată să mă antrenez duminica, plus că asta este a treia zi. A treia zi la mine în cap ar fi vinerea, că luni e prima, miercuri și vineri, dar am uitat că săptămânile se dau peste cap și așa și uite așa am ajuns la ora 8 în loc de ora 10. Acum am venit înapoi acasă, am zis să fac intro de aici, că mai am o oră de stat până pot să plec iară și nu prea am ce să fac. Ideea e că mi-am băut pre-workout-ul și acum am energie și nu știu ce să fac cu ea. Plus că probabil o să-și mai treacă din efect până plec eu iară. Așa că nu știu, să beau iară pre-workout. Ideea e că dacă îl beau iară, o să am 1 gram de cofeină în mine. Și o să fac PR la inimă azi în loc să fac. De fapt n-am niciun PR azi, am de dat îndreptări. Habar n-am ce să fac, aștept să treacă ora asta și după aia mă duc la sală. Seria principală de azi, îndreptări, 6 repetări, 150 kg. Ideea e că încă nu m-am decis cât vreau să dau în săptămâna 6. Oscilez între 190 sau 200. Ideea e că dacă vreau să dau 200 în săptămâna 6, acum ar trebui să dau cu 155. Săptămâna viitoare am 165 normal, ar trebui să cresc la 170, după aia 185 și 200. Deocamdată fac așa și săptămâna viitoare, dacă văd că astea 6 merg ușor, cu 150, săptămâna viitoare cred că o să încerc cu 170, 4 ori 170. După aia 285 și 200. Ideea e că maximul meu până acum am dat 180. De asta mai mult de 180 n-am încercat, ca să văd dacă merge sau nu. Dar antrenamentul ăsta a mers bine până acum. Eu sper să pot să dau în săptămâna 6 200. Seria principală a mers destul de ușor, doar că probabil rămân la 190 în săptămâna 6. Doar în caz că mă simt eu în stare să fac 200 atunci, o să încerc și 200, dar până atunci back-off-ul 3x4 cu 130. Astea trebuie să le fac fără chinci, dar deja simt un pic antebrațul la seria principală, așa că tot cu chinci. La bench azi am 46 cu 90. Am uitat sigur că atât am de făcut în săptămâna 3 ca să nu fac aceeași greșeală ca data trecută, să fac din altă săptămână.
La Hex Squat azi 3 ori 10 cu 90, chiar dacă nu sunt 90 de kg, pentru că aparatul ăsta are arcurile în spate, mai mult ca să țină cont de un progres. Probabil că de săptămâna viitoare la Hex Squat o să încep să pun mai mult din cauza arcurilor, că am avut 90 de kg, dar simt că n-am făcut absolut deloc. Nu știu, trebuie să văd exact cât îmi scot arcurile astea din greutate. Gata și ziua de azi. Ca un rezumat, am vorbit la sală de arcurile alea de la Hex Squat și mi s-a zis că ar lua 50 de kg din total, ceea ce nu prea cred, pentru că eu am pus mâna pe arcurile alea, le-am tras și nu par așa rigide. Eu presupun că ar lua cam 20-30 de kg din total. Acum mi s-a părut destul de ușor astea 10 repetări. De asta săptămâna viitoare am 3 ori cu 95 de kg. Ideea e că vreau să pun încă 25 de kg, adică o să fac 3 ori cu 120, cumva să elimin arcurile alea. Acum, cum am zis, nu știu exact dacă ia 20, 30, 40, chiar 50 de kg, dar eu zic că dacă mai adaug încă 25 peste ce am acum, ar trebui să fie ok. În rest, o mers destul de bine azi. La îndreptări cred că rămân cu 190 kg săptămâna 6 și în caz că merge foarte bine o să trec la 200. La a doua serie de la back-off, de la îndreptări, am făcut 3 repetări în loc de 4, nu știu ce am numărat eu, dar nu e problemă că oricum mergea și a patra. Așa că ne vedem luni, unde facem bench cu wide grip. Am 115 kg atunci, 6 repetări, ar trebui să meargă ușor. Eu sper că în săptămâna 6 să pot să dau un PR, adică să-mi dau actualul PR cu wide bench, adică 140 kg. Dar vedem, așa că până atunci dați like și subscribe și cam atât.